Hai salut și bine am găsit. E bine, aceasta este prima am găsit. Aceasta este prima mea animație pe Flippa-Clip. Deci să nu vă luați de mine dacă nu este foarte bine, pentru că este prima. Deci nu vă așteptați la prea multe. Vă zic de acum ca să nu ziceți că bun, și mi-am scos eu azi în prieten că eram plictisit și la bunici, și la bunici, și de la bunici voi distrează mai și plictisit și am venit eu cu un prieten, el a fost prieten și el a ieșit. Eu îl porecream chibrit pentru că la 5 ani a aprins un chibrit și era să-și dea foc singur. Bun, și el a adus o minge de-asta, cum eu sunt acum, pentru că eu până la 6 ani, adică cât aveam atunci, mă așteptam de numai cu mingi, adică uite, și-a adus o minge ca și acum, gen de la Nike și așa, și eu am rămas șocat, că nu văzut niciodată mă de aia, și eu l-am întrebat, ce e aia mă? Și el mi-a răspuns, e o minge mă, ce să fie. Nu vrea să zic că nu mai știu cu de-aia în viața. Bun, și am început să ne jucăm, doi pase, a fost tot normal vreo o oră jumătate. După aia am început să dăm din ce în ce mai tare. Dar n-am lovit niciun geam până atunci. Și după vreo 15 secunde, după vreo 15 minute după ce am dat puțin mai tare, am încetinit și eu ca să fie rău să dau foarte tare și să fac și mai tare. Am dat și de tare încât am dat fix în geam. Pentru câteva secunde amândoi am rămas șocați. Nu știam ce s-a întâmplat, adică vedeam mingea aia în geam. Am stat vreo 3 de secunde așa în cremit că nu știam ce facem și eu am stat cu ochii închiși și el mi-a zis, băi, ia uite puțin. Dar așa panicat și m-am uitat și am văzut geamul spart, amândoi am fost de jucat și am zis, murim din cauza părinții. Bun, și am intrat în casă amândoi, în casa mea. Bunica mea era plecată și stăteam și ne gândeam ce să facem. Da, ne-a gândit o grămadă. Și am dat, zice Căbrit, bă, haide să fugim. La care zic eu, ce-i nebunule? Eu nu știu la ce oră vine și nu știu unde e. Dacă mă prinde fugit de acasă, jar mănânc. Că ea știe că să nu mai apăsă la asta și dacă nu mă vede, jar mănânc. După ce cam asta a fost prima mea poveste, mai departe și ce doi s-a întâmplat, adică mi-am luat o taie și cam atât a fost și m-am avut aminte, numai dacă apor când te duci cu mingea lângă un geam, că o să spargi geamul. Vă pa și pa!